Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt, ca de fiecare dată, încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru perioada cuprinsă între 20-26 aprilie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate Ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, fiind o lectură general colectivă, vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți, prin fiecare gest de apreciere, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor, iar cei care se află pentru prima dată aici pe canal, le urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi poate ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut, eu vă invit cu mare drag să vă și abonați și desigur să susțineți acest canal cu un simplu like. Cum amândouă sunt gratuite, unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Și acum haideți să trecem la lectura noastră. Ce este important de știut pentru voi, dragilor, în această nouă săptămână de aprilie? Sunteți într-o situație în care există un stres, există o teamă, există poate o tristețe, poate și dureri de cap, de ce nu? O situație care să vă dea dureri de cap și la propriu și la figurat. Sunt poate provocate, nu știu, de anumite așteptări, de o anumită gelozie. Să știți totuși că așteptările voastre s-ar putea să fie un pic în van. De ce spun acest lucru? Pentru că voi poate traversați o situație în care poate ar trebui să aveți un pic mai multă răbdare și să nu forțați lucrurile. De ce? Pentru că unele dintre ele se pot rezolva singure. Nu știu de ce, posibil să există o legătură pe o perioadă de timp sau cu o perioadă de timp de 3 luni. Ceva ce are legătură cu această perioadă de timp de 3 luni. Poate rezonați cu această informație. Ce este interesant, avem o persoană falsă și o curte de judecată. Asta îmi spune că ceva nu este cum pare vis-a-vis poate de un proces. Ceva nu este cum pare vis-a-vis de niște chestiuni, decizii legale, notariale, procese judiciare, divorțuri, testamente, contracte, negocieri, chiar și legate de impozit. Chiar și legate, nu știu, dacă vorbim de partea asta carierei, de o anumită numire oficială. Ceva legat poate de internet, în care vi se cer tot felul de documente. Așa că totuși, mare grijă în această săptămână. Orică e vreo propunere care aparent este oficială, dar nu este ce pare a fi, și așteptările voastre care vă dă dureri de cap, ar trebui, cum să spun eu, e mai mult o atenționare. Nu picați în plasa asta că dacă are vreun antet sau vreo ștampilă, mai nu știu cum, domne, este și oficial. Poate să putem vorbi și de situații oficiale, dar să știți că aici este cineva fals. Aici este un lucru nu tocmai clar. Eu aș spune că pentru a lua anumite decizii cinstite, oneste,
ar trebui să căutați sfaturi de la persoane care chiar sunt abilitate. Să știți că se vor petrece lucruri totuși importante în ceea ce privește autoritățile, în ceea ce privește poate chiar și anumite clădiri de importanță socială. Nu știu, că plecând de la tribunal, pentru că asta este în primă fază, până la, nu știu, să fie vorba de tot ce ține de un edificiu public, universități, spital, poliție, judecătorie, da? Vine și cu o recomandare în această săptămână. Căutați adevărul. Nu vă, cum să spun eu, nu vă chinuiți pe voi, pentru că această disperare pe care o vedem aici, eu o văd foarte mult legată de o situație la care voi aveați anumite așteptări. Dar să știți că așteptările astea, starea asta care te pune un pic pe bară, să spunem așa, este de fapt o puteți întoarce în favoarea voastră. De ce? Pentru că ideea este de a aștepta. Lucrurile se vor rezolva la un moment dat singure. De multe ori și faptul că nu faci niciun fel de mișcare într-o anumită situație sau că nu forțezi lucrurile chiar poate fi în beneficiul vostru. Cred că ideal ar fi pentru voi în această săptămână, în primul rând, să aveți răbdare și poate, nu știu, să vă reorientați posibil, dar cu ce vă confruntați voi în acest moment nu este tocmai, nu are toate datele reale, ca să spunem așa. Așa că căutați și în altă parte informații. Nu mizați totul pe o singură carte. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Gemeni în perioada 20-26 aprilie. Trebuie să vă spun un lucru. Avem două planete care intră în semnul vostru în această săptămână. Una, să zic, undeva pe 24, 25, 26. Da? Cam asta, dar e în această săptămână. Avem un Venus care intră în zodia voastră și îl avem pe Uranus care intră în zodia voastră. Asta ce îmi spune? Asta îmi spune că voi sunteți un pic mai, să zic așa, pe plan afectiv, sunteți un pic mai sensibili. Și simțiți nevoia de iubire, simțiți nevoia de a fi recompensați, simțiți nevoia de a reuși în ceva, dar asta vă poate împinge să, cum să spun eu, să reacționați când poate ar fi fost mai bine să așteptați. Uranus, desigur, vine cu schimbare, cu situații care vă vor împinge să fiți originali, să fiți autentici. Cum de asemenea veți da peste oameni, peste atitudini, peste situații care o să vă cam deranjeze. Dar este de fapt, cum să spun eu, este energia aceasta uraniană care vine să te împingă să vezi lucrurile așa cum sunt. Și în felul ăsta să te eliberezi de anumite restricții, de acele persoane care te trag în jos, da? Să te desprinzi de ceva pentru a obține ceea ce cu adevărat pe voi vă interesează. Și ceea ce nu corespunde să lăsați în urmă. Haideți să vedem totuși ce ne spune și tarotul. Da, și se pare că situația agitată se duce ori pe planul profesional, ori pe cel material. Din câte văd eu aici. Se vede clar influența lui Venus pe partea sentimentală, emoții,
dar vedem foarte bine pe Uranus mai mult pe partea asta profesională și materială. Haideți să le clarificăm. Clarificăm Cavaler de spade pentru Gemeni, perioada 20-26 aprilie. Da, să știți că se vede clar. Nu vă grăbiți, dragii mei, nu vă grăbiți. Sunteți o energie de aer, o energie care își folosește creierul, își folosește inteligența, nu vă grăbiți. Clarificăm turnul, te rog. Puteți trece. Le discutăm imediat. Clarificăm pajul de bâte, te rog. Le las așa. Și haideți să mai scoatem o carte pentru surpriza săptămânii. Clarificăm surpriza săptămânii pentru dragii mei din Gemeni. Bun. Haideți să o luăm cu începutul. Pe partea muncii, să știți, cu acest cavaler de spade, care foarte bine sunteți voi, trebuie să vă spun încă de la început că este o situație pasageră, dar foarte intensă. Și acest cavaler de spade mie îmi spune că veți face o mișcare rapidă, veți încerca să luați o decizie destul de curajoasă vis-a-vis de o situație dificilă sau de un proiect dificil. Veți încerca să abordați o problemă foarte complexă din punct de vedere profesional, fără să ezitați. Orică veți lua decizii foarte rapide, chiar dacă implică un anumit risc. Doar că de unde vine această atitudine sau către ce te poate împinge această atitudine a voastră? Către un 5 de monede. Un 5 de monede care, eu aș spune că lucrul ăsta te împinge tocmai datorită unor, sau mai bine zis din cauza unor obstacole la locul de muncă. Sau poate în urma unor proiecte care nu merg conform planului. Lucruri care pot întârzia, că banii sunt insuficienți, că poți avea conflicte cu colegii, cu superiorii, cu colaboratorii tăi. Este, cum să spun eu, o reacție impulsivă pe care voi o aveți. Că nu aveți în tot timpul și asta poate să fie adevărat, dar este ceva care efectiv vă împinge să faceți acest pas. Acum putem vorbi și de ideea asta că descoperiți că de fapt lucrurile nu stau așa cum trebuie. Poate nu primiți banii la timp, salariul, sau poate primiți prea puțin față de munca pe care voi ați prestat-o, ceea ce vă duce în această energie de a cavalerului de spade, da? Totuși, grijă, pentru că impulsivitatea, riscul de conflict cu colegii sau cu superiorii este una foarte mare. Tocmai de aceea v-am spus, folosiți-vă energia voastră într-un mod inteligent, ca să mai lăsați și câte o portiță deschisă. Pe partea bănuților, aici avem o mică furtună și o schimbare majoră, dar paradoxal să știți că acest lucru pe voi vă ajută să vă rezolvați, să vă clarificați o anumită situație financiară. Turnul în această situație vine cu o cheltuială neașteptată, că trebuie să reparați ceva la casă, că trebuie să că trebuie să reparați ceva la, nu știu, la mașină, ai ceva probleme cu mașina care îți apară în această săptămână, sau că pierzi o sursă de venit, sau că pierzi poate un contract care pentru tine este important, sau pur și simplu renunți într-un mod foarte categoric, foarte rapid la o anumită investiție sau la o anumită afacere la care tu îți dai seama că de fapt nu mai funcționează. O decizie foarte rapidă, eu aș spune, la care poate cu ceva timp în urmă nici măcar nu v-ați fi așteptat, pe plan financiar, pe tine te poate ajuta cu acest 9 de monede să
cum să spun eu, să-ți construiești o bază materială un pic mai solidă. Eu aș spune vei elimina din viața ta, vei lua decizia de fapt să elimini o cheltuială care te-a cam tras în jos. O vei face probabil cu mult tam-tam sau pur și simplu o vei face foarte radical. Lucru care vine ca o furtună, nimeni nu se așteaptă la acest lucru, dar tu o faci motivat de stabilitatea ta. E ca și cum ai zice, dom'le, nu mai vreau să dau bani lu cutărică, sau nu mai vreau să investesc în cutare lucru, sau nu mai vreau să particip în cutare situație, pentru că eu am nevoie de stabilitate. Și lucrul ăsta va stârni anumite controverse, probabil, anumite discuții legate de bani. Poate chiar îți dai seama de anumite lucruri false. Pe partea asta relațiile, cei care sunteți într-un cuplu, pe partea sentimentală. Dragilor, avem zodia Vărsător și un 4 de spade. Există, în cazul vostru avem steaua, arcanul major steaua, și aici să știți că este ceva interesant. De ce? Pentru că steaua în general ne vorbește de speranță, de vindecare, de liniște. Așa că eu aș spune că în această săptămână relația voastră poate să treacă printr-o perioadă de vindecare, după anumite conflicte, după anumite dificultăți, în care simțiți nevoia efectiv de liniște. 4 de spade îmi confirmă acest lucru și aș spune că în cuplu energia este una mai mult de retragere, de a gândi. După o perioadă destul de intensă, destul de conflictuală, este nevoie, e ca și cum v-ați da un timp de liniște, în așa fel încât să gândiți situația, amânați posibil, voi aveți tendința de a amâna anumite discuții până când simțiți voi că emoțiile s-au mai temperat și puteți să vă planificați pașii următori împreună. Acum aveți și voi grijă, pentru că știi cum e, facem pauză, dar pauza aia să nu devină obișnuință, da? Este foarte interesant că totuși trebuie să fiți atenți la această distanță emoțională excesivă, la această tăcere care la rândul ei poate crea și anumite confuzii. Dar, per general, așa se pare că se reîncepe cumva, se începe să se schimbe vibrația în așa fel încât voi să reîncepeți să aveți încredere unul în celălalt și să începeți să vă faceți și planuri de viitor. Cei care sunteți singurei, voi aici aveți niște clarificări foarte interesante. Am un paș de bâte, semne de foc și se repetă cu regină de bâte. Interesant, avem și un 2 de spade aici. Dragilor, nu știu dacă în viața voastră deja a apărut sau probabil vor apărea, se mai adaugă cineva, dar am o energie tânără, zodii de foc, berbec, leu, săgetător, și o energie mai matură, tot de foc. Adică cineva tânăr, cineva un pic mai în vârstă. Există la voi posibilitatea veți fi puși în situația de a face o alegere, de a vă gândi ce fac, încotro iau. Există o realitate pe care nu vreți să o vedeți. Există un adevăr pe care nu vreți să-l vedeți. Nu pentru că nu-l știți, ci pur și simplu pentru că îl ignorați. Lucrul ăsta poate să vină în urma unui eveniment. Că e de familie, că e cu alți prieteni, că e un eveniment, nu știu, poate simțiți voi așa că vreți ceva mai stabil, dar în același timp, știi cum e când o energie, una este foarte jovială, foarte tinerească, foarte lugu-lugu, laga-laga și foarte copilăroasă așa, dar în același timp există și o energie care știe ce vrea de la viață.
Iar deciziile voastre, acest doi de spade, mie îmi spune că vă poate duce la un... Orică voi nu sunteți pregătiți să vedeți clar o situație sentimentală, și asta, cum am mai spus-o, prin refuzul vostru de a vedea realitatea, ori negați pur și simplu să alegeți între două persoane. Și încercați pe cât posibil să le protejați emoțional, parcă n-ați renunțat nici la stânga, nici la dreapta. De ce? Poate că ați mai traversat o experiență destul de dificilă de genul acesta. Rezultatul poate nu a fost cel scontat, dar mare grijă, pentru că asta vă poate aduce și un blocaj emoțional și o teamă. În momentul în care sunteți puși în situația de a lua decizii la nivel emoțional, la nivel sentimental, asta depinde foarte mult de ceea ce vă doriți voi. Eu vă doriți stabilitate. Dar acum știți cum e, că fiecare are propriile gânduri, propriile principii. Care este... Pot să vă dau un indiciu. Surpriza săptămânii pentru voi este, culmea, o persoană falsă, o persoană care vă trădează încrederea și este cineva din trecutul vostru. Și nu trecutul recent. Cineva pe care voi îl cunoașteți de foarte multă vreme și de foarte mult timp. Și care, nu neapărat din păcate, poate chiar din fericire, pentru că în momentul, chiar dacă te doare, mai bine să știi un adevăr gol-goluț așa cum este el, decât să trăiești într-o minciună care se îmbracă în fiecare zi cu alte haine. Este un 10 de spade care ne vorbește de, este adevărat, și de senzația de pierdere și de un sfârșit inevitabil, da? Situații în care poate voi trebuie, vreți, nu vreți, să încheiați un ciclu, să încheiați o situație, o etapă din viața voastră, chiar dacă este și dureros, dar în același timp ne vorbește de eliberare. De eliberare și de a trage acele concluzii necesare în așa fel încât să începeți o etapă nouă, mai curată, mai clară. Șasele de cupe, așa cum am mai spus, are legătură ori cu o persoană din trecut, ori cu o situație din trecut care va trebui să fie închisă. Haideți să vedem acum și care e mesajul grădinii magice pentru dragii mei din Gemeni. Să vedem. Generozitate. Sădește semințele bunătății. Este, de fapt, un mesaj care, practic, vă îndeamnă ce se întâmplă atunci când semănăm niște semințe, nu? Este primul pas ca o plantă să crească, să înflorească și să dea rod. Exact ce vă spuneam și înainte, ce se încheie, trebuie încheiat. De ce? Pentru a face loc noului. E acea pregătire a pământului înainte de a sădi noi semințe. Și lucrul ăsta se pare că fiți buni cu voi, fiți generoși cu voi și cu ceilalți, dacă se poate, dar începeți cumva să sădiți în sufletul vostru noi semințe mult mai bune, mult mai pozitive și mult mai benefice pentru voi. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Mă bucur că v-am avut alături și, desigur, până data viitoare când ne vom reîntâlni, din partea mea tot binele din lume și, desigur, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt, să gândiți înalt și să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.